Liberalii Nicolae Barbă și Cristi Crețu sunt noii vicepreședinți ai Consiliului Județean Suceava. Ambii au fost aleși în funcții cu câte 19 voturi acordate de cei 18 consilieri PNL și de președintele reales al Consiliului Județean, liderul liberal Gheorghe Flutur. Până acum, Nicolae Barbă și Cristi Crețu au fost consilieri la cabinetul președintelui Gheorghe Flutur. În deliberativ, pe lângă liberali, mai sunt 13 reprezentanți ai PSD și 5 ai PMP. În ședință au fost desemnate și cele 6 comisii de specialitate. Toate vor fi coordonate de liberali. Ion Bădeliță la buget finanțe, Gheorghe Niță la agricultură, Ioan Morar la urbanism, Vasile Tofan la administrație publică, universitarul Radu Pentiuc la învățământ și sănătate și Tudor Plăcintă la tineret, sport, turism. Am finalizat procedurile de instalare la Consiliul Județean a administrației liberale pentru un nou mandat. Vreau să le mulțumesc sucevenilor pentru votul din 27 septembrie. La o lună de zile după aceste alegeri am fost validați, a fost prezent și premierul Orban la depunerea jurământului meu ca președinte al Consiliului Județean Suceava, iar astăzi au fost aleși vicepreședinți Cristi Crețu și Nicolae Barbă, cei care până astăzi au fost consilierii mei la Consiliul Județean Suceava. Sunt foarte bucuros că s-a testat majoritatea din Consiliul Județean. 19 voturi în favoarea liberalilor. Ăsta este testul adevărat de solidaritate a majorității liberale. Avem în față un mandat cu multe provocări. Astăzi au fost alese și cele 6 comisii de specialitate a Consiliului Județean Suceava. Toate au președinți din cadrul Partidului Național Liberal, la buget finanțe domnul Ion Bădeliță, la agricultură Gheorghe Niță, la urbanism domnul Ioan Morar, la tineret, sport, turism Tudor Plăcintă, la administrație publică Vasile Tofan și la învățământ și sănătate profesorul Radu Pentiuc. Am intrat în linie dreaptă în nou mandat. Prima noastră preocupare este restabilirea stării de normalitate și lupta cu această pandemie, încercând să fim alături de suceveni. De aceea, zilele viitoare, vom avea o ședință de Consiliu Județean să aprobăm fonduri în această direcție. Îi asigur pe suceveni de toată deschiderea, buna credință, pentru a intra în normalitate județul Suceava. Îi asigur de deschidere în comunicare. Îi asigur că voi fi, așa cum am fost și până acum, un luptător pentru dezvoltarea acestui județ. Și asta nu o pot face singur. O pot și o voi face cu echipa liberală. Am încredere și în primarii din județul Suceava. Avem primari destoinici. Abia aștept să fie instalați toți primarii din județ, pentru că avem de gestionat această perioadă sensibilă, și eu sunt convins că vom trece cu bine. Doamne ajută!